Te salut cu respect. Astăzi, 19 august 2026, te aștept pe pagina publică de Facebook Daniel Mitrea, cât și pe canalul de YouTube Daniel Mitrea, pentru a vorbi despre umilințele cetățenilor români din sălile de judecată, care acestea sunt din cauza Guvernului României, care nu vor să accepte și să suplimenteze numărul de grefieri, numărul de judecători, numărul de asistenți personale ai judecătorilor, da? Deoarece dosarele care sunt foarte multe, din păcate, dincolo că justiția are și ea partea ei de vină, și atunci aceste termene se prelungesc cu nemiluita, se fac pe an poate că maxim 2 termene, da? Nu mai spunem de faptul că poate acestea sunt într-o stare de corupție, într-un fel sau altul, da? Dar ceea ce este trist este că din nou cetățeanul român suferă, pentru că în loc să se rezolve un dosar într-un an, maxim 2 ani de zile, se constată că se trece timpul de 3 ani, 4 ani, 5 ani de zile, deci vine efectiv să o iei cu capul. Și câți bani se plătesc la avocați de către, bineînțeles, tot cetățeanul român. Și uite așa, din nou vedem cum Guvernul României nu își îndeplinește partea morală cărora ei sunt datori să fie. Și aici mă uit și la partidele politice din România, care nu tratează cu respect cetățeanul român, omul simplu care trebuie să se lupte, poate singur în instanță, poate trebuie să fie justițiabil, deoarece avocații trădează, cred că în proporție de 99%, să zic, poate mai fi 1% corecți, da? Și uite cum, în loc să fie o țară, România, în care dreptatea să fie la loc de cinste, peste tot vedem nedreptăți. Și din nou observăm cum Guvernul României și partidele politice care sunt la guvernare sau care sunt pe la Parlamentul României, Camera Deputaților, Senatul României, nu își fac treaba. De aceea cred din toată inima că instanțele de judecată trebuie să aibă personalul necesar ca acei grefieri să poată să-și facă treaba, ca judecătorii să-și facă treaba, și abia apoi putem povesti și despre corupția din justiție. Nu uita, în seara aceasta te aștept la ora 21:30 pentru a vorbi mai multe. Dacă nu poți intra, nu este nicio problemă, poți citi postarea și poți să vii cu sugestii către Aripa 18 să vedem cum putem să îmbunătățim sau să ajutăm la schimbarea României. Mulțumesc frumos, o seară bună, pa, pa!